Numele meu este Maron Daniela. M-am luptat cu vaginismul, dar am câștigat. O definiție mai oficială spune că vaginismul este contracția involuntară a mușchilor vaginali. Aceste spasme pot duce la imposibilitatea penetrării și a realizării actului sexual sau chiar a unei investigații ginecologice. Femeia nu are niciun control asupra acestor contracții, iar simptomele sunt atât fizice cât și emoționale. De fiecare dată când penetrarea e încercată sau chiar și inserarea obeurilor, simți o durere ascuțită ca de cuțit sau e ca și cum ai zgâria pe o rană deschisă. Multe alte femei o descriu ca și cum te-ai lovit de un zid, ca și cum propriul trup te trădează și asta vine cu multă anxietate care produce teamă, rușine, lipsă de speranță și izolare. E o afecțiune despre care nu prea se vorbește și majoritatea doctorilor nu au auzit de ea. Și dacă au auzit de ea, doar atât au auzit. Atât Edgar, soțul meu, cât și eu am decis să ne păstrăm pentru căsnicie. Am așteptat noaptea anunții cu drag, dar am întâmpinat probleme în a ne consuma căsnicia. Însă, să fiu sinceră cu voi, nu m-am panicat. Nu am panicat pentru că știam că la mulți nu se întâmplă din prima noapte și totul e ok. Ne-am rugat pentru asta și, long story short, am ajuns la un control ginecologic. M-au pus pe scaun, însă de fiecare dată când doctorița a încercat să se apropie de mine, tot trupul meu se încorda. După multe încercări, a reușit să insereze un bețișor de grosimea celui de ureche și m-a declarat complet sănătoasă. Mi-a spus: draga mea, bea un pic de vin, relaxează-te înainte să încerci. Așa că am plecat înspre luna de miere cu speranță. Luna de miere a fost dulce, însă dureroasă, cu multe momente intime frumoase care se terminau în încercarea căsniciei, care apoi aduceau lacrimi, durere, închisă în baie, plângând să nu mă vadă soțul meu ca să nu-l amărăsc. Îl doream cu toată inima, însă trupul mă trăda, punea un zid și se proteja cu dureri insuportabile de fiecare dată când încercam trecerea de acest zid. Ne-am întors din luna de miere, dar aș minți să spun că fără speranță. Ne iubeam adânc. Am căutat mult pe internet, scriind simptomele, încercând să găsesc, să înțeleg care-i problema mea. Am găsit, din câte mi-amintesc, doar un singur articol în română care vorbea despre asta, însă nu oferea nicio informație care mă putea ajuta într-un mod real. Am mai găsit câteva articole în engleză, dar toate se repetau, nu ofereau o soluție tangibilă. Dar am încercat tot ce se putea încerca, însă am eșuat. Mă văzusem o mămică tânără, dar acum nu puteam nici măcar să fac dragoste. Mă simțeam din ce în ce mai singură. Am mers la o grămadă de ginecologi și psihologi, însă majoritatea nu auziseră de vaginism, iar cei care auziseră nu știau cum să-l trateze. În primii 2 ani de căsnicie, o parte am locuit în România și o parte în Israel. Într-o vacanță venită acasă în România, am mers la doctor, la ginecolog, pentru dezvirginare chirurgicală. Știam că asta nu era neapărat problema mea. Știam că nu e himenul care mă oprește în a-mi consuma căsnicia. Însă mă gândeam că poate dacă dau piedica asta din cale, într-un fel sau altul, mi se deblochează mintea. Într-un fel sau altul mai dau încă o piedică la o parte și poate asta mă va ajuta. Bineînțeles, toată procedura a trebuit făcută sub anestezie totală. Era singurul mod în care trupul meu accepta, însă nimic nu se schimbase. Eram aceeași Daniela, cu același vaginism. Duceam cu mine sentimente de vină, rușine, mă simțeam neînțeleasă. Pe scurt, căutam izolarea cu tot ce era în mine. Deși pare că vaginismul afectează doar o parte din viața unui cuplu, treptat a afectat fiecare părticică.
Evitam să mai exprim dragostea și refuzam orice tandrețe din partea soțului meu, pentru că toate acestea trezeau în mine sentimente dureroase și îmi aduceau aminte de neputințele mele, de rușinea mea, de faptul că trupul meu mă trăda. Când ai un alt fel de boală, poți vorbi despre asta, pentru că poți primi afecțiunea și grija și înțelegerea celor din jurul meu, dar ceea ce eu aveam era de neînțeles, era necunoscut. Cu cine puteam să merg, să vorbesc, să exprim ceea ce eu simțeam? Pentru că nu înțelegeau. De fiecare dată când încercam să fac asta, primeam sfaturi cum ar fi: dar folosește lubrifiant. De parcă nu foloseam, de parcă n-am încercat tot ce se putea încerca. Aproape nimeni din viața mea nu înțelegea cu ce mă confruntam. Toate acestea m-au dus într-un loc întunecat și singur, încercând să trec peste glumele de genul: voi încă sunteți în luna de miere, anul de miere, anii de miere. Zâmbeam politicos și mi înghițeam lacrimile. Ne întrebau când o să avem copii, pentru că anii treceau și ne iubeau, vroiau să vadă cum va fi un copilaș dintre Edgar și Daniela. Și nu știam ce să le răspund. În cele mai momente banale, durerea asta venea și mă lovea. Momente de genul: mă simt un pic rău. Ești gravidă? Poate ești gravidă, cât de tare! Nu știam cum să răspund. Oricât încercam să îngrop adevărul dureros al vaginismului din viața mea, cumva își găsea loc înspre suprafață. Dacă era ceva ce mă ținea pe linia de plutire, era dragostea lui Dumnezeu prin soțul meu, Edgar. Ca să fiu sinceră cu voi, eu îl împingeam tot mai departe. Îmi doream ca să plec acasă, să plec din lumea asta, ca el să se poată recăsători și să aibă o viață normală, cu o soție normală, cu copii. Însă toate aceste sentimente se risipeau când soțul meu mă ținea în brațe și îmi spunea că dacă nu mă voi vindeca niciodată, el rămâne lângă mine, că dacă ar fi să dea timpul înapoi, tot pe mine m-ar alege, că m-ar alege tot pe mine de 1000 de ori. Când aveam momente când nu mai reușeam să citesc din Biblie, nu aveam puterea să mă mai ridic din pat, el îmi citea cu voce tare și mă expunea la cuvântul lui Dumnezeu, la speranța care vine din Dumnezeu. Mă mângâia pe păr și îmi spunea că sunt cea mai minunată. Deși eu mă simțeam o eșuată, el spunea că Dumnezeu are un plan special cu mine, că noi nu suntem ghinioniștii care au asta, ci suntem binecuvântații, că Dumnezeu face o lucrare prin asta, că Dumnezeu a pus ceva special în mine și eu nu mai credeam, sau cel puțin mă confruntam puternic cu a crede că era ceva bun în mine, că era ceva special în mine, că eram o persoană bună. Pentru că atunci când simți că eșuezi în lucrurile în care ar trebui să vină natural, începi să ai întrebări serioase cu privire la tine. Dar dragostea lui Dumnezeu mă copleșea de fiecare dată prin soțul meu, care mă purta pe brațe când nu mai aveam putere să umblu, care mă expunea la cuvântul lui Dumnezeu și îmi citea din Biblie, punând speranță în inima și în mintea mea. Am încercat tot ce se poate încerca. Poate în mintea ta îți vin acum 1000 de lucruri, dacă poate ești doctor sau ai experiență în domeniul ăsta, te gândești, poate trebuie asta și asta și asta. Cel mai probabil că toate lucrurile care îți trec acum ție prin cap le-am încercat. Dar am eșuat. 2 lucruri n-am încercat. Mi-a fost sugerată tăierea a unei părți a mușchilor mei vaginali, ceva în genul ăsta, sau inserarea botoxului. Însă nu am acceptat să fac niciunul dintre aceste 2, pentru că știam că asta însemna o încercare a rezolvării unei probleme care nu e strict fizică, cu o soluție strict fizică. Problema mea era mai adâncă, era ca și cum ai o durere de măseacă, ai o carie și iei un calmant. Trebuie să mergi să-ți rezolvi carea, nu să iei calmantul. Și știam că tăierea mușchilor sau botoxul era doar un calmant, o soluție temporară. Citind pe internet și căutând non-stop resurse, am aflat despre un centru de terapie în state,
un centru care mi-a adus multă speranță când am citit și mi-aș fi dorit să ajung acolo. I-am contactat, însă după ce am vorbit cu ei și mi-au spus sumele despre care este vorba, mi-am dat seama că noi nu avem banii necesari. Și dacă în cazul altor boli poți să aduni donații, poți să aduni bani, poți să spui încoace și încolo despre problema ta, în cazul acestei boli nu puteai să vorbești cu nimeni. Și dacă încercai să o faci, nu erai înțeles, pentru că nu era ceva cunoscut. Plus era extrem de intim. Însă după 4 ani de căsnicie neconsumată, după ce am încercat absolut tot ce am știut și ce am auzit, am decis să împrumutăm bani și să mergem la centrul acesta de terapie din state. Ne-am gândit că dacă unii împrumută pentru case și mașini, noi împrumutam pentru căsnicia noastră și chiar viitorii noștri copilași pe care ni doream. Am sunat, am vorbit cu ei, ne-au programat după 1 an de zile, pentru că așa de mulți pacienți au, din atâtea țări merg acolo, încât nu poți să te programeze mai devreme. Însă Dumnezeu a făcut lucrurile în așa fel încât un cuplu a renunțat la programarea lor și noi am putut să mergem cu 6 luni mai repede decât data stabilită, ceea ce a fost o bucurie mare pentru noi, să nu mai trebuiască să treacă încă 1 an. Deși noi nu am spus oamenilor despre problema noastră, Dumnezeu a început să miște inimi în comunitatea în care noi suntem, în Biserica Logos, și oamenii au început să doneze, fără să știe pentru ce donează mai exact. Știau doar că trebuie să mergem în state pentru ceva, dar nu știau pentru ce. Și Dumnezeu a pus pe inima lor să doneze banii. Și s-a adunat undeva la 20% din suma de care aveam nevoie. Pentru noi asta au fost, nu știu, dragostea lui Dumnezeu, grija lui Dumnezeu, că deși nu am cerut, deși nu am spus, El a fost acolo și l-am simțit prin oamenii din jurul nostru. Când am ajuns la centrul de terapie, am întâlnit cupluri de peste tot, cu tot felul de povești, care de care mai dureroase, să zicem. Unul dintre cupluri era din India și avea problema asta nu de aproape 5 ani ca și noi, ci de 10 ani. De 10 ani erau căsătoriți și nu au putut să-și consume căsnicia. Vorbesc despre o problemă reală. Poate mulți dintre voi, când vizionați video ăsta, vă gândiți, ce? Asta nu există, nu înțeleg cum adică. E o problemă reală pentru care oamenii plătesc foarte mulți bani să o rezolve și nu se știe despre ea pentru că femeile care se confruntă cu asta, nu au nici măcar curajul să meargă la ginecolog. Și din cauza asta ginecologii nu prea știu despre problema asta și nu știu nici cum să o trateze. A fost un timp special în state, nu a fost ușor, însă a fost pur și simplu să fii cu oameni care simt ca și tine, care înțeleg durerea ta, care înțeleg prin ceea ce tu treci, spui un cuvânt și ești total înțeles. Era pentru prima dată când noi ca și cuplu experimentam așa ceva, conversații atât de deschise, plus că eram toți în același tratament și eu eram cea mai avansată pentru că eu începusem chiar prima dintre cei cu care eram acolo, așa că am putut să fiu un ajutor pentru fetele care veneau chiar după mine, care erau cu un pas în spatele meu în tratament și asta mi-a dat motivație și putere să merg înainte pentru că știam că trebuia să o fac și pentru fetele care veneau după mine în tratament. Și din toate cuplurile care am fost acolo în perioada aia am fost toate fetele vindecate. Deci a fost o bucurie foarte mare. Din câte am înțeles, doar în 2018 centrul ăsta au avut cupluri din 20 de țări. Mă doare să știu că e o problemă atât de reală și că nu se știe și nu se vorbește. Că
că fetele singure, că femeile se simt singure și neînțelese, că nu au curajul să vorbească cu nimeni despre asta și pe lângă asta sunt și soților, partenerilor, care nu pot să vorbească despre asta, nu știu cu cine să vorbească, nu știu în ce direcție să se ducă, au durerea lor și pe lângă asta trebuie să poarte și durerea soției lor, durerea traumei care o produce, trauma emoțională care o produce o astfel de situație, care o produce vaginismul. Unul dintre motivele principale pentru care am ales să fac video ăsta a fost ca să informez oamenii de condiția asta, de problema asta, să se știe că există și dacă tu ești una dintre fetele care se confruntă cu asta, vreau să știi că nu ești singură, că sunt mulți. Sunt multe fete care se confruntă cu asta și doar pentru că nu le auzi vorbind despre vaginism nu înseamnă că nu se confruntă, înseamnă că le e rușine, că boala asta, afecțiunea asta vine cu sentimente adânci de rușine și de teamă, de izolare. De asta femeile aleg să nu vorbească despre durerea lor. Vreau să vă zic că în mijlocul durerii mele, în aproape 5 ani, deși au fost momente negre, momente grele, cumva, ca printr-o minune, întotdeauna am știut, in the back of my mind, da? Că toate lucrurile se întâmplă cu un scop. Și poate am știut asta pentru că am avut un soț care mereu mi-amintea: Daniela, e cu un scop. Noi nu suntem ghinioniștii care trec prin asta, ci suntem binecuvântații. Și cred cu tărie că unul dintre scopurile este pentru că astăzi să stau în fața camerei și să vă spun vouă despre asta, să-ți spun că nu ești singură și pentru tine care nu te confrunți cu asta, să știi despre problema asta și când prietena ta sau cunoștința ta se va confrunta, când vei auzi, să poți să aduci un cuvânt de încurajare și să spui: nu ești singura, să știi că chiar am ascultat pe cineva vorbind despre asta. Poate să schimbe drumul ăsta greu într-un mod foarte puternic când știi că nu ești singură. După cum v-am zis, deși a fost dureros, am crezut că a avut un scop. Și chiar recent îi spuneam unei fete care mă urmărește pe vlog despre problema asta și ea mi-a spus așa: știi, o să sune egoist ce zic. Poate dacă nu aveai problema asta, acum aveai un copil și nu te-ai fi apucat de vlog. Prin timpul acesta de așteptare, Dumnezeu a deschis alte uși prin tine spre inimile altora. Datorită ție eu sunt acum așa cum sunt. Dacă tu nu aveai problema asta, probabil fiind sâmbătă seara, eram pe la ceva băiat random, beam vin și Netflix and chill. Cred cu tărie că Dumnezeu face toate lucrurile într-un mod foarte înțelept. Aș vrea să vă rog un lucru despre care nu v-am rugat. Nu v-am rugat să-l faceți niciodată pe vlog. Nu v-am rugat să dați share. Pentru că, deși cred că e bine, cred că informația pe care de obicei o pun pe vlog este una bună și una pentru suflet, dintr-un oarecare motiv nu am avut curajul niciodată să vă rog să dați share. De data asta, că te confrunți cu asta sau că nu te confrunți, te rog să dai share, pentru că sunt multe fete care se confruntă și care se simt singure și aș vrea ca să meargă mesajul ăsta cât mai departe. Nu ești singură, există soluție. Când Iisus a vindecat ologul de la fântâna Betesda, i-a spus: ia-ți patul și umblă. Și v-am mai zis asta și mereu m-am gândit: de ce să-și ia patul? Știți de ce să-și ia patul? Pentru ca oamenii să vadă unde a fost și unde e acum. Și astăzi am ales și eu să-mi port patul la vedere. Să știți unde am fost și unde sunt și lucrarea minunată pe care Dumnezeu a făcut-o în viața mea și pe care vrea să o facă și în viața ta dacă te confrunți cu asta. Rușinea și durerea au încercat să mă facă să tac, să ascund, chiar și după ce am fost vindecată. Însă astăzi aleg să nu mai tac,
să nu mai ascund. Aleg să vorbesc, aleg să mă fac vulnerabilă pentru voi, ca să știți că există speranță, că nu sunteți singure și că este un Dumnezeu acolo sus, căruia îi pasă de toate emoțiile tale ascunse. Nu mai vreau să închid ochii la toate femeile din jurul meu care suferă în tăcere. Vreau să fac o schimbare și Dumnezeu mi-a cerut să fac asta, să trec peste frica de a fi judecată. Am fost vindecată de vaginism. Și tu poți să fii vindecată. Există speranță. Simte-te liberă să mă contactezi la dincolodemine1@gmail.com sau să-mi scrii un mesaj în privat pe Instagram, Maron Daniela. Fetelor care mă cunoașteți de mult timp, care sunteți pe vlogul meu de mult timp, apreciez că ați stat cu mine până la final, deși e un subiect așa de sensibil și dificil. Mulțumesc pentru dragostea voastră, mulțumesc că mă susțineți și să știți că, avându-vă pe voi, înțeleg mai mult, tot mai mult, de ce a trebuit să trec prin asta. Pentru că dacă nu aș fi trecut, probabil nu aș fi fost niciodată astăzi aici și dincolo de mine nu ar fi existat. Vă prețuiesc foarte mult!